un episod de, cum se numea, Minecraft Skyblock. Știu că pe vechiul canal am mai făcut Minecraft Skyblock și da, am uitat să-mi selectez Game Capture-ul. Minecraft 1.8. Ei, mă aveți iar pe mine, Da, l-am regăsit pe Stone Pixel pe vechi și de asta mi-am restat canalul, pentru că foarte mulți ziceau de ce nu filmez cu Stone Pixel. Și era destul de fucking enervant. Eu muream de râs acum când zicea el, dar... Bă, și acum trebuie să-mi încep iarăși abonații. Căcat. Dar câți abonați ai? 6, frate, canal făcut, cred că de-abia acum 5 zile sau 3 zile. Bă, pana mea, știi că puteai să faci un anunț mai întâi să ți-l resetezi, da? E căcat. Dar nu mai pune lângă ăsta. Așa, pentru cei care se întreabă ce vrem să facem aici. Dita mai spawnerul. Nu spawner, vreau să fac dita mai camera cu chest. Bă, de când ai tu de ăla? Iar sus o să fac... De când ai tu arc cu... N-am mai intrat de mult, de chiar foarte mult timp. De vreo 3 luni. What the fuck is Și am și un skin nou aici, după cum vedeți. Da, skin nou, acum eu sunt un panda. Intrați și pe vechiul canal, o să vă las link-ul în descriere. Cred că Minecraft Gamer. Ia, vină cu am și sapă aici, zi, asta e ideea la automat, zi dacă îți place. Îl știu și eu. Fac this. Apoi am eficiență IV, fac tot ce vreau. LOL, ce șmecher e. Uită-te în spate. Ce? În spate. Nu! Bă, vezi, poate să treci ferma că te sparg. Asta-i. Nu mă spargi după mine. Un diamant! Vino să-l iei cu fortune. Hai că vin acum. Vrei să ai câte diamante am? Du-mă. Du-te jos. Du-te jos. Vino Unde? Aici. Aici. N-am mai jucat de mult. Ai făcut asta șmecheră. Mina asta e aia cu diamante, nu? Când luai diamante. Ia, uite-te în gestul ăsta. Mă uit în toate eu. Și aici avem un nou... Aici avem mob spawner-ul. Vino cu apă. What? Ești pregătit? Eu mă duc să-mi repar armura. Tu stai Oh acolo. my god, mob fucking spawner! Am plecat să-mi repar armura. Tu stai acolo. Ok, eu... Ăsta e mob spawner, what the fuck? Ce mob spawner e ăsta, bă? E mob spawner OP, ce naibii ăsta? Dacă te uiți deasupra o să vezi că are spawner-ul ăla sus. Știu, l-am văzut. The Pigman? The Pig? Da, aparent e băguit. Dacă pui de porce, de zombie și de bla bla bla. Ha, ce șmecher, fac și level, am level 30. Da, pot să iau, te rog, 3 diamante? Da, ia tot, mă. Că are și insula ta, nu-i lumea mea. Oh, mai ai 64 de diamante în chest. Mamă, cât am spamat aici ca să fac eu toate checaturile astea. Omne, nu mai țipam video. Că știi că poți să dau pași total și să nu te mai auzi. Da. Dar nu voi face asta. Aud un zombie pitic, dar nu știu. Știi că care e problema pe Windows 10? Nu mergea versiunea mai veche de OBS. Uite că acum pot să o iau pe mai veche. Cu asta mă descurc mai bine. Eu mi-am luat căști. Și în plus pe Windows 10 mă aud mai bine. Ideea e că mi-am luat căști, atât am pasă mie. Am 2 pickaxe-uri de diamond. Ce dracu caută la mine, lol. Ia, vină încoa, mai vezi? Aici mai e un spawner, ia vină încoa. Ce vrei? Aici e un spawner mai mic. Aoleu, mă alergă piticul. Și nu mă pleacă-mă piticanie. Eu am plecat la petrecere dacă nu vii. Păi eu nu știu unde-i dești. La mine aici. Nu, eu vreau și eu să mă petrec. Se mai întâmplă atunci. Pa. Degeaba că nu mai e. Ba, ok. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă mă susține și vreți să continuăm această serie de Skyblock, episodul 3. Băi, le spunem anunțul? Ce anunț? Că mă apuc de canal la 11 sau 12 ani. Ok. Dacă vă uitați la acest videoclip, o să vedeți și acest anunț. Și eu să mă apuc de gaming sau de vlog, în primul rând. Gaming.
Bă, CSGO să faci. Din partea mea zic CSGO egal Minecraft. Da? Și ce joculețe mai vrei. Și vlog. Ai văzut și tu Enderman-ul ăsta care s-a aruncat sau? Da, n-am văzut. Lasă-o Vrei bată. să spargi sub tine? Nu, deci te sparg dacă s-a abținut. De ce? Știi când mi-a luat să fac tot lemnul ăsta? A, Din 60 de miliarde, trebuie What? de aia tot am avut, gândește-te că am irosit tot asta pe lemn. ești nebun. De ce ai vrea să faci dita mai spawner sau ce e asta? Nu, vreau să fac o cameră cu chesturi, că îți dai seama că nu o să avem o grămadă de chesturi. Păi și de ce vrei să faci atât de multe chesturi? Că o să ne trebuiască de asta. Da, bă, ți-ajung fucking 20 de chesturi. Se mai întâmplă tot. Doamne. Acum asta o să... Bă, du-te Da, și bă. enchantea, ai level. De 13. Da, du-te și fucking fă level, eu am 30. Vreau să ai niște lapis. Da, stai că am Da, și eu. hai că am 18 la mine. Bă, aici, bă. Am și eu 64. Vreau să enchantez un pic, să-mi pice fortune 3. Deci warp, ce warp-uri sunt? Enchant. Warp shop. Te dă un copac dacă Și acum o să-mi vedeți norocul meu. Și tot mai m-am căcat. Ce ți-a picat? Nimic. Încă. Mă duc acum să văd ce să-mi pice. Bă, unde Chiar n-ai mi-era dor, bine? bă, să filmez cu tine. Ce? Chiar mi-era dor, bă, să filmez cu tine. De ce? Deci meche. Da. Tot mai am găsit un pickaxe cu fucking eficiență 4. Da, mie, nu mă spăr. Da? Te-am păcălit. De ce? Ce-mi pică? Noroc? Fortune 2! Ce mă? Fortune 2! Bravo. Îl O să iau. pice de 2 ori mai multe diamante. pentru că Fortune fac 2, am breaking 3, eficiență 3. Și acum dacă mai faci tu un Fortune 1, am Fortune 3. Și m-am scos. Bravo. Bravo. Eu am un mini ferm aici care merge extrem de bine. Nu știu. Isâh. Bă. Bă. Mai ești? Da, mă, sunt. Unde sincer. este, mă, spawnerul ăla? Unde era? Era pe jos. aici. Sau ăla. Da, era jos ăla. Trebuie să mai fac level să-mi dea un Fortune 1. Bine. De ce ai pus atâtea uși la astea? Avea un design șmecher. Bă, Eu vrei să-ți intru, dau știi mâncare? ceva, m-am săturat. Eu intru în spawner. Ălă, era să iasă un clip. Vrei să-ți prăjezi mâncarea? Fă ce vrei. Dar eu stau pe lângă clipă și mă explodează. Ha! Nu te explodează, știi, da? Știu, dar nu mi-a deloc viață. Nimeni nu mi-a viață. Nici nu e ca un Protection 3. Eu am protection ba, n-am niciun enchant. LOL. Hai, lua totul! Fără mine! Da. Mă bucuram așa de bine. Bă! Mă buguiesc. Bă, de ce ai pus atâtea de-astea? De șmecher. Unde-ți că arată șmecher? Ia mă că, știi că eu am tot diamondul la mine. Bă! Pune-l, nu fi! Basțu. Bă, pune-l aici, în chestul ăsta! L-am pus acolo. În care? În ăsta? Uite. Ok. Vine cu a bă. Să nu ia nimeni ăsta. Dacă îl iei de acolo, te omor. Ia uite-te. Ce e în chest. Stai, nu te uita. Haide. Bă, What the fuck? Am Da-mi! Dă-mi. Gata, mă, ia. Ce bulane ai avut, mă, mâncați așa? Cine? Tot am tot eu la mamă, ia, pune-l aici. Tot am deci ce ai tu? Eu am efficiency 4, am breaking 3, am breaking 2, pupaga mea și... După aia să te uiți în ce șmecherie o să fie. Dar nu te uita acum, zic eu când. Hai, vin sau? Zic eu când, man. Acum poți să vii. Uite-te în chest. Am auzit un chest, da. Anyway, se mai întâmplă. Și acum vezi că am protection 3, prin... Haide. Ai făcut și tu. Stai un pic să... Bă, de ce le iei? Deci mecher. Bă, nu mai fă de astea. Ești mecher ca să te dai mare. Da, mă, da. Bă, vrei să-ți vrei... Stai puțin, tu ești pe telefon? Da, de ce? Pe Skype? Da. Păi, da. De mi-am luat ești noi. Și mi-am conectat la telefon.
Păi de pe calculator de ce n-ai? Care n-am, că ți-am mai instalat laptopul fratele meu și nu cred că mă să instalez Skype-ul. Bă, deci, să vezi că mă dau mare, uneori la prieteni, zic că am 50 de milioane de abonați. Mă duc la Inspect Element și un diamant! Și mă fac cam... și schimbă numărul de abonați. Dar la nu o să rămână pe veci. Era prea tare să rămână pe veci. Pentru 2 săptămâni mi se pare că rămânea. Nu, rămâne, cred că dacă ești după pagină și intri iar pe YouTube, nu mai este. Și prietenii te ce zice? Ce? Prietenii A te nebunit. zice, A crezut că i-a furat contul lui PewDiePie. bă, ceasul 11:33, cât mai filmăm? Mai filmăm 10 Ia să văd cât am filmat acum, că nu știu cât am filmat. Ok, am filmat 10 minute, mai filmăm un minut, 2. Ok. Pentru că nu știu ce dracu are YouTube-ul de nu mă lasă să filmez mai mult de 20 de... Mai mult Da, de... am observat că... Trebuie să activez ceva, dar... A, da, mă, o să activez, o să rezolv eu. O să activez astăzi videoclipuri lungi. Și ți închide automat, nu? Ce? Coaie, nu mai fă așa că e o grămadă de lag. Pune-te în puii mei și tu aici. Dar Nu, tu ai- videoclipurile nu te lasă să filmezi mai mult de 20 de minute, maxim o oră. Uite ce lag se creează. Bă, tu te uiți la X Super Geo? Expert Geo 96, da. Da. A făcut live de 2 ori, 2 favori. Lel. Până și eu am strâns mai multe like-uri la vechiul live stream. Am regretat pentru cei mei 2000 de abonați, dar asta n-aveam ce să fac. Hai, tati, că vreau un Ender Pearl. Mă duc să mă... Un Ender Pearl, ce bine îmi pare. Ce vrei să faci tu? Bă, ia teleportează-te la insula lui ăla de acolo, ia încearcă. Am mai încercat și mi-a reușit, dar... Știi care e ideea? Trebuie să-mi fac un pod și stai un pic să-mi pun Dar chiar fă un pod, micule, să-ți fac eu. Nu te teleporta. What the fuck? Cum fac ceancurile? Ești proști? Stai un pic. Ești prost, nu proști. Așa voi fac. Deci nu știu ce au ceancurile mele, dar în ultima vreme mi s-o cam băguit. Hai să pun pe 6 distance. Tu pe cât ai ceancurile? Păi eu o lampă, stai să văd, video settings, render distance 8. Pe 8, ia să văd cum face. La mine merge super bine. 7. Da, nici mi se regenerează ceancurile. Uite mă, încearcă, stai, mai trebuie. Mai dai. Vreau să dau pe insula lui ălaltul. Da, unde e mob spawner-ul. Prea șmecher. Papa. Hai, dă-te. Dă-te din fața mea, că s-a mai întâmplat așa. Prieten. N-ai văzut nimic. Tot mai ai căzut. Știu. Băi, du-te mai fă d-alea, că eu mă duc cât mai în față. Am căzut! Bravo, eu nou. Bam, mi-am băgat fly din greșeală. Oh my god, hai la petrecere, că aud aici petrecerea! Petrecere! Hai bă, vină încoa, bă. Unde e? Aici, bă, urcă-te repede sus. Vină repede. Hai la petrecere. Stai, bă! 2, 3, petrecere! Uite, asta e ciudată. Eroina mea! Oh, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați și butonul de like, share, Epic, bă, subscribe. hai,